Salut! Și bine v-am găsit la un nou vlog. În vlogul acesta vreau să vă zic, poate că ați dat 3 like-uri la acest vlog, Far Cry o să fac, dar vreau să vă spun că dacă la acest episod promit strângem 3 like-uri, să fim mai șantajos, să zic 4, da, zic 4, facem 2 serii, Golf with Friends și WWE2K17, ca să nu mă credeți, WWE2K17 și, scuzați-mă, Far Cry 3, vedeți? O secundă să mai are pe ăla cu WD. Opa. Vedeți și... Da, și... Da, 4 like-uri. Deci dacă nu se strâng 4 like-uri, nu facem. Dar sper că v-a plăcut acest episod. Acest vlog, dacă dați like, sigur ne arătăm data. 2, 3,